Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, am început citirea. La baza pachetului avem cavalerul de monede, regele de monede, pajul de cupe. O legătură aici cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Discutăm despre o perioadă în care te concentrezi foarte mult în plan profesional. Da? Poate să fie și o perioadă în care dai dovadă de maturitate în alegerile tale. De asemenea, văd aici pe cineva care se mișcă încet și sigur. Este o persoană matură, asumată, poate să fie o persoană care este foarte, foarte atentă la detaliile din jurul său. Da? Însă, mai mult decât atât, uite, văd aici că e ca și cum mergi undeva să rezolvi poate o problemă financiară. Da? Unii parcă sunteți într-o perioadă în care aveți tot felul de responsabilități aici. Apoi avem 2 de cupe în plan personal. 2 de cupe înseamnă și un moment în care te întâlnești cu o persoană dragă ție. 2 de cupe înseamnă și faptul că ai o discuție aici de la suflet la suflet, dar pentru alții, bineînțeles, văd și o conversație care a avut loc recent, fie între tine și partener, fie între tine și o persoană dragă. Tot 2 de cupe poate să însemne și faptul că ai avut o discuție cu cineva în legătură cu ideea de relație, de stabilitate. Da? Dar uite, e ca și cum ți-ai împărtășit ceva cu o persoană. Și apoi avem temperanța, o legătură cu zodia Săgetător. Da? Temperanța înseamnă vindecare, înseamnă echilibru, înseamnă liniște. Și ce pot să mai văd este un moment în care începi să te apropii mai mult de sufletul tău. Da? Hai să vedem despre ce este vorba cu 2 de cupe. Uite, avem așa. O femeie cu părul deschis la culoare, da? Și o persoană protejată. Poate e cineva, uite, care vrea să te protejeze. Unii poate ați avut o discuție cu o persoană care e mai blândă, e iubitoare, poate să fie și o persoană care e deschisă la suflet. Hai să vedem temperanța. Și avem o femeie brunetă, da? Și avem adoratorii. Aici parcă ai o discuție cu o persoană dragă ție, da? Poate e o prietenă, e cineva care te adoră sau e cineva care îți dă cuvinte frumoase de apreciere, de laudă. Mai vreau o carte. Simt aici că ai prietene sau persoane din familie, sunt femei care îți sunt alături, care te ghidează, care te ajută. Avem o femeie puțin nervoasă, agitată. Și avem judecătorii, da? Furia, supărarea. Deci poate să fie o persoană aici puțin supărată în jurul tău, care are nevoie de ghidare sau care are nevoie de un sfat. Sau uite tu, da? Nu știu, ai o discuție cu cineva și ești ajutat. Hai să vedem în continuare. Avem cavalerul de cupe, deci cineva care vine cu o ofertă către tine, fie este o ofertă de dragoste, fie pentru unii are legătură cu o propunere foarte apropiată de sufletul tău. Da? Unii poate aveți de făcut și un drum spre un loc drag sufletului vostru. În unele cazuri, văd aici că iubirea poate să apară pe la muncă, poate să fie și asta. Iar apoi avem 4 de spade, deci avem aici ideea de odihnă, de liniște. 4 de spade înseamnă relaxare, înseamnă
odihnă. Da? Deci e un moment în care vrei să te odihnești, vrei să te relaxezi, vrei să te liniștești. Poate vestea asta îți aduce liniște și pace. Hai să vedem cavalerul de cupe, ce spune. Și uite, avem aici copilul. Poate ai legătură aici cu o persoană mai tânără sau cu o persoană care pur și simplu nu are experiență de viață. Sau o persoană care e mai sensibilă din fire. Absență avem aici, deci e o persoană absentă. Cineva care poate vine și pleacă din viața ta. Mai vreau o carte. Revelație importantă. Simt aici un moment în care ți-ai dat seama fie de imaturitatea cuiva din jurul tău, fie are o legătură cu o persoană care e cumva absentă. Hai să vedem 4 de spade ce spune, pentru că totuși eu văd aici liniște, pace. Avem gânduri, da, și speranță. În continuare te văd aici foarte gânditor, foarte gânditoare și în așteptarea unui răspuns. Mai poate să însemne și că reușești să-ți găsești liniștea. Capcană, o persoană cu probleme și împăcare. Poate e cineva aici, nu știu, care încearcă să te pună într-o poziție ciudată. Poate să fie și o capcană, da, la care tu te gândești. Uite, văd aici o întâlnire care, să știi că îți va aduce liniște. Deci persoana asta îți spune ceva. Este o persoană sinceră, văd eu. Avem cadou. Deci poți să primești un cadou, o scrisoare, o veste bună, care să te elibereze cumva, să-ți aducă liniștea. Ia să vedem ce spune acest tarot. Avem văduva. Oh, ok, dorința și banii. Da. Deci eu cred aici că are legătură cu o veste bună legată de partea financiară pentru unii dintre voi. Sau poate avea legătură cu o persoană matură, asumată. Pentru unii poate e vorba de o veste pe care o așteptați de la o instituție cu nume feminin sau poate e ceva legat de o firmă, poate e ceva legat de o persoană matură din jurul vostru care, bineînțeles, vă poate da o veste eliberatoare. Și uite, e o bucurie neașteptată pe care o ai. Bun, hai să vedem în continuare. Surpriza e pajul de spade, deci o persoană curioasă, cineva care vrea să știe mai multe lucruri. 6 de spade, deci cineva care e foarte curios aici în legătură cu un drum. Sau poate cineva de la drum. Pentru alții poate să însemne și o persoană care te invită undeva, da? Îți propune să faceți un drum, îți propune să mergeți undeva anume. Hai să vedem ce e cu pajul de spade. Poate este o propunere legată de partea de studii pentru unii și avem aici hoțul. Da? Deci parcă e cineva care se interesează, da? Parcă vrea să afle mai multe lucruri despre tine, despre relația ta. Cineva care vrea să știe mai multe despre drumul tău. Și avem bani mulți. Da, deci e cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre partea financiară.
surpriză, victorie, omul legii. Surpriza aici poate avea legătură cu o persoană care, uite, îți poate propune un proiect, îți poate propune o colaborare, pentru că e ceva legat și de bani sau e ceva legat și de partea materială, văd eu. Hai să vedem 6 de spade, ce vrea să spună. Avem moartea, da? Drumul ăsta are legătură cu un sfârșit. Un sfârșit și succes. Eu cred aici că ceva se rezolvă mai repede decât ți-ai fi imaginat. Avem o surpriză pe care o ai. Dar e o veste bună. Mai vreau o carte. Avem dulcegărie, da? Vești dulci, vești bune. Și avem impediment, da? Deci poate are legătură cu un blocaj de care tu știai și acest blocaj se elimină cumva din viața ta. Mai vreau o carte. Ia uite, a ieșit cartea căsătoriei, da? Sau cartea contractului, cartea înțelegerii, cartea relației. Și e surpriză aici. E o surpriză. Bun. Hai să vedem ce spune și acest tarot cu surpriza asta. Avem un bărbat matur sau poate să fie o companie veche, o companie cu nume masculin. Mai poate să însemne și o problemă din trecut, poate e o problemă care există că ai îngropat-o. Mai vreau o carte. Și avem noroc, bani puțini și prieten sincer. Deci aici eu văd că e un noroc foarte mare pe care l-ai tu. Printr-un prieten sincer, printr-o persoană dragă ție, dar simt eu că nu e o persoană neapărat extrem de apropiată. Poate să fie o persoană mai îndepărtată, dar care totuși este sinceră. E un noroc mare pe care l-ai aici. Și mai avem bărbatul, tristețea și pierderea. Da? Deci e cineva aici, uite, care e și trist în legătură cu o pierdere. Mai vreau o carte. Hoțul și casa. Surpriza, uite, poate avea legătură și cu o persoană din casă, din familia ta, care poate te-a supărat cu ceva anume. Avem veste și căsătorie. Sau veste și contract. Eu tot cred că surpriza are legătură fie cu o relație, ceva ce vei afla, fie are legătură cu o propunere de colaborare sau o propunere chiar de relație în sine. Da? Și mai văd că e cineva care poate să rezolve o situație cu viteza luminii. Da? Hai să vedem ce zice tarotul meu în legătură cu surpriza asta.
Surpriza, uite, e așa, cineva dorește să te revadă, te dorește cineva și musafiri. Surpriza aici are legătură cu cineva care vrea să-ți vină în vizită. Poate e cineva care vrea să se apropie mai mult de tine. Da? Poate să însemne și asta. Și avem așa, casă străină, bucurie mare, dragoste sinceră și scrisoare. Eu cred aici că surpriza are legătură cu o bucurie foarte mare pe care o vei avea, așa cum am spus, care pur și simplu ți aduce liniștea, ți aduce pacea. E ceva extrem de benefic pentru tine. Eu așa simt să-ți transmit. Și poate are legătură și cu o persoană puțin geloasă. Cumva ieși bine dintr-o situație, se finalizează ceva poate mai repede decât te-ai fi așteptat. Hai să vedem ce părere au îngerii romantici cu situația asta. Și îngerii zic așa, că pentru a recăpăta romantismul e nevoie să te bucuri de fiecare moment. Și avem decepție, cineva poartă o mască falsă în relația asta. Eliberează-te, a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Rămâi optimist asupra iubirii tale, da? Gândirea pozitivă te ajută. Poate are legătură cu ceva ce vei afla, care poate inițial nu-ți place, dar te eliberează. Și îngerii zic să rămâi optimist. Văd aici niște probleme care fie țin de familia ta, fie de o persoană din familia ta sau cineva din jurul tău care are probleme în familie. Bun, hai să vedem acum și oracolul, ce spune. Avem o regină de gheață, o femeie divorțată, o mamă, este o femeie singură sau este o femeie cu o carieră în spate. Și avem o iubire din trecut, o veche iubire. Și avem un bărbat sincer, da? Sau un bărbat cu părul deschis la culoare. Și avem așa, ceva ce se închide într-un timp scurt sau e o decizie bruscă. Și avem aici obstacol, blocaj, muncă, profesie. Deci eu cred că e ceva aici care se închide foarte brusc. Poate are legătură, repet, cu un blocaj. Ceva ce nu funcționa. Și avem libertate, deci cineva care se eliberează. Avem iubire adevărată, o conexiune pură, da? Și o persoană matură. Sau o instituție, sau o persoană cu experiență. Însă, repet, surpriza are legătură cu o eliberare bruscă. Da? Bruscă. Da. Să vedem acum niște mesaje bonus din oracolul meu. Avem luna martie, cifra 3, zodia berbec, zodia pești, cu mesajul bărbat tânăr. Ziua de joi, un cadou. Inițiala F, cu mesajul fermecat vrăjit. Zodia vărsător, tehnologie, autenticitate. Iar apoi avem luna iunie, cifra 6, zodia gemeni, zodia rac, cineva dorește să te revadă. Surpriza are legătură, poate, nu știu, cu o situație în care, ca prin minune, da, ceva
se rezolvă sau o persoană revine către tine. Cineva vrea să reia legătura cu tine. Avem așa, roșcat, roșcată, inițiala R, o persoană vicleană, ziua de sâmbătă, luna august, cifra 8, zodia leu, zodia fecioară, ești lăudat, onorat. Deci, eu cred că are legătură și cu o persoană puțin falsă. Da? Puritate, anotimpul de iarnă. Eu cred aici că tu afli despre o persoană care fie e falsă, fie cineva din jurul tău are probleme cu un personaj fals. Avem non-culoarea negru cu mesajul întuneric, inițiala G, ghidare divină, miraj, inițiala M, eros, senzuală, chakra 2, 22, o zi plăcută, luna februarie, cifra 2, zodia vărsător, zodia pești, bucurie de departe, iar apoi avem comunicare, chakra 5. Da. Deci din nou mi se repetă mesajul cum că reușești să faci lumină într-o problemă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.